Acum avem un termometru care măsoară mai multe puncte. Acum avem 5 senzori DS18B20 sau din familia lui, că de fapt am 3 DS18B20 și 2 Max 31820. Cred că după asta o să mai spună că nu la 5 senzori. Și este Arduino și cei aici e senzorul luat din România de la TME. Aici sunt 2 Max 31820 primiți de la Maxim, integrați de aparțin de la Dallas. Așa doi sunt primiți săptămâna trecută. TS18B20 tot de la Maxim. Bun, și acum am adaptat sketch-ul că deconectez și las decât unul singur. Și o să vezi că nu se prinde imediat. Dar deci nu avem senzor. Acum pun la loc și las 4. Găsi adresa fiecăruia. Vedeți, știu că sunt 4 senzori. Acum să-l reconectez pe... Nu mai știu unde e, aici. Și să spună că sunt 5. Și o vede chiar imediat, dar 4. Următoarea trebuie să-l citească. Da, l-am văzut. Ce înseamnă? Ideea și ajunge cu interfața I2C, Arduino și 5 senzori.